Bună seara, stimați telespectatori! Ultima emisiune de campanie electorală pentru alegerile europarlamentare. Am plăcerea să o am invitată în această emisiune pe doamna Clotilde Armand, candidat pentru europarlamentare, pe domnul Cristian Ghinea, deci doi candidați de frunte ai USR-ului. Bună seara! Bună seara și mulțumesc foarte mult de această invitație aici la Vrâncea. În Vrâncea. La Vocșan! La Vocșan, la Vocșan, la Vocșan! Deja se vede că sunt de origine franțuzoică. Deja am greșit în limba română, dar o să aveți un pic de răbdare cu mine. Nu, am multă răbdare, nu trebuie să am răbdare, vorbiți foarte bine românești, am remarcat de cum ați venit. Aveți doar un accent așa mai pe care nu o să-l pierdeți niciodată. Așa este. Așa cum și eu îmi doresc ca românii să nu-și piardă niciodată accentul, indiferent unde s-ar duce. Așa este. Domnule Cristian Ghinea, îmi dați voie să încep această discuție cu doamna? Bineînțeles, toată lumea o iubește pe Clotilde și o privește ca pe cineva care a ales România și atunci este cu totul special față de noi care muncim pentru România, dar ne-am născut aici, n-am ales-o. Ea are acest merit deosebit. Mă bucur foarte mult că este prezent astăzi aici și aș vrea să ne spuneți câteva cuvinte despre dumneavoastră, nu neapărat despre candidatura dumneavoastră la europarlamentare, despre cum ați ajuns în România, totuși. Totuși, sunt o franțuzoică care de generații sunt din inima Franței, din Bourbonnais, de unde vin și regii Bourbon. Da. Am studiat la Paris și... Ce ați studiat? E foarte important pentru mine. Ce studiază omul? Sigur. Am făcut matematică aplicată și sunt inginer. Da? Și acum mă ocup de proiecte mari de infrastructură. Asta este meseria mea. Din păcate nu o exersez în România, plec din România luni, în general, sau marți, mă întorc la sfârșitul săptămânii, sunt un fel de capșunar și lucrez la marile proiecte de infrastructură din toată Europa. Din toată Europa. Da. Și dumneavoastră pentru asta vreți să fiți europarlamentar, pentru a milita? Vă rog. Exact pentru asta vreau, pentru că consider, vedeți, am intrat exact în subiect, este meseria mea și văd că în România de 30 de ani nu s-au făcut proiecte de infrastructură, nu suntem conectați la rețea de transport european. Țările care nu sunt în Europa, care sunt în preaderare, stau mai bine decât noi. Europa face pentru țările care sunt în preaderare, face aceste proiecte. Vom traversa munții din peninsula balcanică înainte să traversăm Carpații. Și despre asta, pentru asta voi lupta, am soluții, știu cum trebuie procedat. Cum trebuie procedat? Trebuie să folosim instituțiile din Europa care fac aceste proiecte în țările care sunt în preaderare sau în țările care sunt în Uniune. Dar noi, din România, noi vrem doar să primim banii și să nu facem nimic. Nu merge. Trebuie nu doar să primim banii, trebuie să primim și instituțiile europene care știu să facă aceste infrastructuri. Aceste instituții sunt pline de români, românii care lucrau în ministerele, Ministerul Transporturilor, Ministerul Fondurilor Europene, au plecat din România, lucrează în Europa, lucrează ca să facă aceste proiecte, dar nu în România. Noi trebuie să folosim aceste echipe din aceste, spun instituții, pentru că sunt niște instituții care aparțin Europei, cum este Banca Europeană de Investiții, Banca de Dezvoltare. Sunt niște bănci, dar nu e vorba... nume de bănci, că nu e voie, nu e emisiune publicitară. Sunt niște bănci publice, europene. Și nu e vorba de a folosi banii lor, sunt banii europeni. Dar aceste bănci au niște echipe, au niște instrumente care știu să facă aceste infrastructuri și sunt gata
asta voi și discuta cu ei. Colaborați cu ele deja, nu? Cu aceste instituții. Eu colaborez cu ele în afara României. În afara României. Și dacă vreți să puneți acest proiect și pentru România, nu? Exact. Exact asta vrem să facem. Eu ce spun este că nu putem să continuăm cum am început, pentru că viitorul va fi oglinda trecutului dacă nu schimbăm nimic. Trebuie să schimbăm strategia noastră. Doamna Clotilde Armand, pentru că lumea vă vede că aveți un ușor accent franțuzesc și cu toate astea spuneți noi România, spuneți-le telespectatorilor care poate nu știu de ce dumneavoastră sunteți am început cu soluțiile pe care le avem, dar n-am spus de unde venim. De unde vin. Atunci, m-ați întrebat de studiile mele și gata, am dus în meseria mea, am dus discuția despre meseria mea. De fapt, după studiile mele la Paris, m-am dus pentru studii post-universitare, m-am dus în Statele Unite. La o prestigioasă universitate care se numește MIT, Massachusetts Institute of Technology. Da, care este prestigioasă într-adevăr, așa. Și acolo m-am întâlnit cu soțul meu, un român care va deveni soțul meu. El își făcea doctoratul în departamentul de matematică de la MIT. El mi-a spus de la început că el va veni înapoi în România. Am acceptat, da, pentru că el m-a dus în vacanță aici, în munții Făgăraș, și mi-a arătat o Românie extrem de frumoasă. Și chiar... E cea mai frumoasă țară din lume, România. M-am îndrăgostit de ea după ce m-am îndrăgostit de soțul meu. Am venit acum 20 de ani în România. Am stat 2 ani și un pic, am plecat înapoi în Germania, Franța, am venit înapoi cu soțul dumneavoastră, cu toată familia. Bine, am venit și a 3-a oară, vedeți, am spus, gata, acum ne stabilim aici, iau cetățenia, mă apuc de limba română în mod serios, că vorbeam așa. Copiii noștri sunt în sistemul de stat. Da, deci 4 copii are doamna, da. În sistemul de învățământ de stat. Nu i-ați dat la școală particulară? Nu, ei sunt jet român, n-au niciun accent, se simt român, se simt bine aici și vrem să construim o țară, să reconstruim o țară, că țara există, dar trebuie să reconstruim economia ei. Economia ei este la pământ, știți? Trebuie să reconstruim o țară ca toți copiii din România să nu aibă nevoie să plece în afara României și să ne lase pe noi singuri. Și eu mă gândesc la viitor. Vreau neapărat să avem o economie sănătoasă. Noi, știți, e un lucru foarte important asta. Noi vrem să ne asumăm politică socială a PSD-ului. Vrem să facem mai mult. Pensiile speciale, vrem să le oprim și să le distribuim pensionarilor. Dar pentru a face asta, în paralel, trebuie să reconstruim economia. Noi venim din privat. Noi știm ce înseamnă o economie sănătoasă, cu firme, cu locuri de muncă, cu salariile care trebuie plătite la sfârșitul lunii. Știm asta pentru că asta facem. Toată echipa noastră, nici un om nu vine din politică. Venim din economia reală. Trebuie să reconstruim această economie reală din IT, de exemplu. Foarte mulți vin din economia informatică, IT, știți? Da. Dacă îmi permiteți, pentru că și domnul Cristian Ghinea este jurnalist și se uită așa la mine, nu spune ce face asta, o lasă numai pe doamna să vorbească și pe mine nu mă pune... O ascult și eu cu mare plăcere pe Clotilde. Nu este jurnalist. Deși culmea, eu știu poveștile astea, dar de câte ori le spune... Le spune foarte frumos. Le spune foarte frumos și ascultam cu mare atenție, niciun fel de problemă. Nu mă simt ignorat pentru că suntem în aceeași echipă. Vă rog să vorbiți totuși și despre dumneavoastră, domnule. Sunteți candidat pentru... Mă gândeam acum că a spus Clotilde că a fost la MIT în America. Asta este cea mai bună școală de științe exacte din lume. Toată lumea știe chestia asta. Și noi știm lucrul ăsta. Eu mă laud că am absolvit cea mai bună școală de științe sociale din Europa, la Londra. La London School of Economics. Însă, și eu și Clotilde suntem absolut capabili de a merge în piețe și să le explicăm oamenilor. Înainte de emisiunea asta am fost la Jud, în piață. Clotilde a fost la un târg. O să mergem. Câmpul! Târgul din Câmpul! Precis, da! Frumos, deci, la munte, suntem genul de oameni care avem două calități, cred eu.
unu, ne-am făcut o carieră și o viață înainte de a intra în politică și putem să arătăm chestia asta cu diplome pe bune, cu firme pe care le-am condus pe bune, cu rezultate, cu foarte mulți oameni pe care i-am condus la un nivel de performanță foarte bun și în același timp nu suntem genul de ăsta care pleacă și nu mai știe română și are un băț, mă scuzați, unde și așa mai departe. Dacă eu sunt mai de la țară. Nu? Da. Așa? O să învăț o altă limbă română cu tine, Cristi. Suntem genul de oameni capabili să mergem la ajut în piață și să explicăm omului ăla foarte simplu cum este faza cu subvențiile europene, cum este faza cu el care ar trebui, într-o asociere pe banii europeni, să poată să vândă în supermarket și așa mai departe. Ăsta este genul de politician, că suntem politicieni, chiar dacă nu ne-am dorit să facem asta, dar până la urmă cineva trebuie să facă și politica. Dar chiar cum ați intrat dumneavoastră în politică, domnule Cristian Vinea? Eram expert în fonduri europene, conduceam o organizație dedicată Uniunii Europene. Asta am studiat la Londra. A venit momentul colectiv, momentul în care generația mea a trăit un șoc. Pentru că am avut acea senzație că ne e bine, avem familie, avem cariere, dar... Aveți câți copii aveți? Am unul. Am unul, mai am până la 4. Trebuie să faci mai mult, știi? În plus sunt frumoși, așa. Am un băiat de 5 ani. Mulțumesc frumos. Și pentru el m-am gândit, wow, ce fel de țară este asta cu atât de multă responsabilitate. Am primit un telefon de la Dacian Cioloș, care era prim-ministru, m-a invitat să fiu consilier pe afaceri europene. După 2 luni m-a anunțat că este o mare criză la Ministerul Fondurilor Europene și că mă numește ministru și am servit în guvernul tehnocrat. Ați fost ministru Am fost ministru în guvernul tehnocrat, am muncit enorm să aducem fonduri europene, să schimbăm modul în care sunt cheltuite. Absolut, 7,3 miliarde de euro au intrat, uitați-vă pe site-ul Ministerului de Finanțe în momentul ăsta. Asta scrie încă acolo, pentru că nu pot minți chiar așa direct. Și la un moment dat am zis, doamne, nu e destul. Pentru că degeaba muncim noi enorm, tot ce facem se poate strica apoi că vin aia care ne-au condus oricum în mod prost și corupt în care ne conduceseră până atunci. Și atunci am zis, am văzut că la București o echipă inimoasă de oameni creaseră Uniunea Salvați Bucureștiul. Clotilde era proeminentă în poziția aia și lider. Și au zis, facem USR, salvăm toată România. Și am zis, ok, fie de mine. Salvăm imediat, toată România. Nu imediat, uitați-vă, muncim enorm, luni de zile, suntem în țară. Nu imediat, totul se face numai cu muncă foarte multă și cu organizare. Suntem peste tot în România și ne mândrim cu asta. Nu suntem un partid de orașe mari, suntem un partid care avem filială la Aljud, avem filială la Aljud aveți filială, absolut. Și o să aproape 500 de filiale. În toată țara? Da, și o să avem și primari. O să vedeți surpriza care va fi la alegerile locale. Și totul a plecat de la București, de la Scânteia în care Clotilde a avut un rol wow. Când vorbești de surpriză, la București știți ce s-a întâmplat, nu? Am fost primăriță de o noapte. Într-o noapte nu putem să schimbăm Bucureștiul cum ne-am propus, dar această victorie a arătat că se poate. În 2 luni, mi-am anunțat candidatura 2 luni înainte de scrutin. Am fost la televiziune 2 minute, vedeți, nu vă știam că m-a invitat să știu asta, dar atunci am fost 2 luni, că nimeni din mass media vrea să ne promoveze. Nu vreau să vă promoveze? Nu știu, sau nu știau. Oricum, n-am ajuns. Eram oameni din privat, nu știam cum funcționează lumea asta de mass media. În 2 luni am fost în fiecare colț de stradă din sectorul 1 și am primit 30% din voturi. În secțiile de vot unde am avut observator am câștigat, în secțiile de vot unde nu am avut observator am pierdut, dar v-am spus, a fost o înfrângere care a contat ca o victorie. Asta v-a făcut să fiți și mai ambițioasă, nu? Am văzut că cu muncă oamenii așteaptă o altă clasă politică, așteaptă alți oameni și au înțeles mesajul nostru. Noi suntem oameni care am ales alte cariere, am ales cariere profesionale. Nu am vrut să ne implicăm în politică. Și eu văd, vorbind cu oamenii tot timpul pe stradă, eu înțeleg și de ce. Pentru că
oamenii din politică sunt la nivel foarte slab. Vedeți, eu lucrez foarte mult cu români în afara României. Și chiar de la MIT am început asta. La MIT era scris pe tablă, când am deschis ușa din departamentul de matematică, era scris acolo, eu sunt un marinar român. Pentru că românii erau naționalitatea cea mai reprezentată în departamentul de... Asta am vrut să vă spun, că adică acolo merge crem de la crem, la unde spuneți dumneavoastră, și în America în general, pentru că am avut eu elevi excepționali, copii de mare calitate, care ne-au reprezentat în lume. Da, vedeți, ar fi putut... Și de-aia îmi pare rău când aud pe cineva, aia e România. România e o țară cu potențial mare, din toate punctele de vedere. În America, când vorbești de români, pentru ei românii sunt o națiune de oameni extrem de bine educați și extrem de inteligenți. Da, pentru că, vedeți, am putea fi câțiva români acolo și am putea fi cei mai slabi din departamentul de matematică. Nu, erau mai mulți români decât americani acolo. Știți? Și peste tot unde mă duc, românii sunt foarte recunoscuți, sunt foarte apreciați, sunt la nivel sus. Dar în lumea politică am rămas în subdezvoltare. În lumea politică sunt cei mai slabi. De obicei, în Franța, de exemplu, sunt cei mai buni care devin lideri politici. Trebuie să faci cele mai bune studii. În România nu s-a întâmplat așa. Noi toți, din privați, nu ne-am implicat în politică și asta încercăm acum să schimbăm. Cei mai buni acum să se ducă în politică. Este o schimbare mare. Oamenii nu înțeleg foarte des. Dar trebuie să înțeleagă că România merită mult mai bine. Doamna Armand, ce se întâmplă acum la Paris cu... Gilets jaunes? Da, ce e asta? Vedeți, e împotriva lui Macron sau ce se întâmplă? E exact invers decât în România. Acolo în Franța este o elită care se duce politic, sunt oameni care fac mai întâi sciențe politic, cei care au bacalaureat cu cele mai bune note pe partea nu științifică, pe partea literară, socială, merci. Și apoi fac ce se numește École Normale d'Administration, Școală Normală de Administrație. Okay. Da. Și oamenii ăștia sunt foarte inteligenți, foarte buni, gestionează economia cum trebuie, dar Gilets jaunes simt că este prea elitist și simt că oamenii de jos nu sunt băgați în seamă că trebuie nu sunt luați în serios. Problemele lor nu sunt luați în serios. Dar mulți văd, că mulți simt lucrul ăsta și acolo. Este adevărat, este o problemă în toată Europa. Oamenii nu simt că sunt destul ascultați. Da? Și noi, dacă suntem un partid antisistem, asta înseamnă că noi vrem să fim cei care îi ascultă pe oamenii. Cum spunea Cristi, ne ducem în turguri. Eu am stat la colțul străzilor în fiecare zi, 5, 6, 7 ore pentru a-i asculta pe oamenii. Și știți ce se întâmplă când oamenii nu sunt ascultați? Ei se răzbun. La vot aleg ce numim noi eurosceptic. Da? Pentru că vor să spună, nu ne ascultați, nu votăm pentru voi. Dar se duc la vot totuși. Asta e o mare diferență. În România, oamenii n-au înțeles că arma într-o democrație este votul. Este votul, sigur că da, și suntem obligați, stimați telespectatori, să mergem să votați, să mergem să votăm. Nu vă spun cum, mergeți și votați. Domnule ministru Cristian Ghinea, dumneavoastră văd că sunteți pe locul 2 pe lista de europarlamentari. Dumneavoastră ce vă propune să faceți în momentul în care ajungeți la Bruxelles? Cu cine vreți să vă bateți mai întâi? Păi, în primul rând, ne vom bate cu toții cu eurosceptici. Vom face parte din un nou grup pro-european care își propune să oprească această degringoladă, aceste atacuri la adresa Uniunii Europene din țările cheie, Marea Britanie, Italia, Franța,
sunt aceste partide noi extremiste, anti-europene, care își propun direct să distrugă această Uniune. Dar dumneavoastră nu credeți, mă scuzați, că nici cei de sus de acolo, că oameni sunt peste tot și știți dumneavoastră foarte bine, unii sunt așa, alții sunt așa, nici ei nu ne tratează pe noi, că vorbim de România, relația România-Uniunea Europeană, nu ne tratează de la egal la egal și noi simțim că suntem tratați mai la index, cred că noi nu ne tratăm bine. Dacă noi trimitem persoane complet incompetente, care nu sunt capabile să vorbească o limbă străină în Parlamentul European, evident că ăia se vor duce la shopping și nu vor face ce trebuie acolo. Cred că noi trebuie să ne respectăm, în primul rând, noi ca popor, noi ca nație. Și obiectivul meu, ca să revin la întrebarea dumneavoastră, individual, este legat de fondurile europene. Voi activa în Comisia de Fonduri Europene, Comisia de Dezvoltare Regională, unde trebuie să schimbăm acolo regulamentele, să forțăm statele naționale să arate rezultate concrete, impact. Vrem să vedem centură ocolitoare la Ajut, de pildă. Da, este inadmisibil să avem, am pierdut 2 miliarde de euro, au rămas nefolosiți în exercițiul bugetar trecut pentru infrastructură și nu avem o nenorocită de centură ca să nu mai fie oamenii ăștia oropsiți, ne spuneau oamenii de la Ajut, le trece camionul pe lângă casă, ei nici mai simt cu tremurile, că au permanent cu tremur. Asta este un eșec sistemic, nu al Uniunii Europene, că Uniunea Europeană ne-a pus bani la dispoziție, al nostru că asta, și asta vrem să schimbăm, ne-am săturat să fim conduși de incompetenți, hai să facem noi suntem răspunsul. Sunteți sigur că sunteți foarte competenți? Absolut sigur. Absolut, nu asta este problema noastră. Frica mea era nu de competență, frica noastră era de capacitate de a merge să vorbim. Pentru că, doamnă, noi suntem învățați, în Franța este altfel. Dar mie, când era mic, îmi spunea mama să nu vorbesc cu străini. Noi în România, noi așa am trăit, așa noi nu suntem obișnuiți să mergem pe stradă să spunem... Păi de-aia așa de dezvoltă, doamna, pentru că n-a trecut prin ce am trecut noi, cu frică. Ea este un talent natural, eu a trebuit să mă educ să fac asta. Eu cred că am fost un talent natural, că niciodată n-am putut să fiu ținută în letră. Am înțeles. Din fericire. Noi românii nu suntem obișnuiți să mergem să spunem salut, sunt Cristian Ghinea, candidez pentru Parlamentul European. Da, noi, această generație care am decis să facem pasul politic, ne-am strunit, ne-am educat să facem asta, pentru că până nu vom convinge ultimul om de la Ajut că schimbarea e necesară, nu mai vin de acolo. Dar am fost la Moren săptămâna trecută, am fost la Petroșani, am fost în foarte multe orașe și orășele și comune mici, pentru că suntem un partid care merge peste tot. Să supăr oamenii din Ajut. Pur și simplu mi-a plăcut foarte mult la piață la Ajut. De asta tot de pe și de la piața la Focșani așa o să vă placă și mai mult. O să mă duc și la Focșani. Este plină piața de la Focșani. Ne mândrim și cu piața din Focșani. O să o văd și pe asta de la Focșani. Da, vreau să spun ceva. Pentru că e ceva care e comunic. Știu că oamenii au impresia asta despre francezii, nemții, că ei nu vor ca România să se dezvolte. E complet fals. Românii, nemții, italienii, spaniolii, ei își doresc un singur lucru. Este ca românii să aibă aceleași salarii ca ei. Oho, mai e până atunci, să se recunoaște. Da, dar ei nu acceptă ce numesc ei acest dumping social. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ei în Franța au salarii bunicele și muncesc 35 de ore pe săptămână. Vine un român care are un salariu de 2 ori mai puțin și muncește foarte mult. Credeți că le convine francezilor? Nu, pentru ei înseamnă competiția neloială. Și atunci în toate programele partidelor pentru aceste alegeri în Franța, peste tot scrie, ei vor ca în România nivelul să crească, oamenii să aibă un trai decent și demn. Ei doresc ca Europa de Est să fie prosperă, ca să nu fie o diferență de salarii. Este o greșeală să credem că europenii vor să avem un alt o discrepanță îngrozitoare dar Europa vrea neapărat să ne ajute să convergem. Ei așa își doresc, popoarele așa își doresc. Și se întâmplă asta, s-a triplat salariul mediu în România din 2007 până acum. Știu că nu a crescut peste tot la fel, știu că sunt discrepanțe mari în România, dar pe statistică s-a triplat. La medici, la profesori, la bugetare au crescut destul și la corporatiști. Dar vreau să vă spun ceva, domnule ministru. Noi am fost speriați toți de perioada aia stupidă când ni s-au luat, deci, pare rău, nu vreau să dau nume, pe vremea lui Băsescu, aveam niște lefuri foarte mici. Din lefurile alea mici, din pensiile alea mici, s-a mai luat 25%. Știm. Și a lăsat pe oameni săraci, aproape unii muritori de foame. Și acum primordial pentru noi este, domnule, să nu vină alții
să ne taie lefurile, să ne... Da, am spus în cuvinte, când am spus ne vom asuma politică socială, am spus un pic într-un fel complicat. De fapt, înseamnă că noi vom respecta aceste salarii, respecta aceste pensii, chiar le vom crește. Da? Că oricât de romantici am fi, până la urmă tot de bani te lovești. Dacă n-ai cu ce să-ți plătești factura și dacă știi că taică tu moare în casă, că nu poți să-i cumperi un medicament, e îngrozitor, obiectivul nostru primul este ca copiii să nu plece și atunci vom face niște salarii mai bune. Absolut vom respecta drepturile câștigate și pensii și salarii și mai mult chiar le vom face sustenabile, pentru că, doamnă, nu putem să creștem permanent lefurile dacă nu creștem și economia, nu facem decât să ne împrumutăm. Deci acum crește datoria României într-un ritm accelerat. Ce facem noi este nu facem decât să luăm de la copiii noștri ca să mărim aceste lefuri. Și atunci singura soluție este să duduie economia la modul real și vom menține asta. Dar noi știm să facem economia să meargă, noi știm să facem infrastructură, că ne pricepem la asta. Am făcut-o la firmele noastre, am făcut-o la companii, am făcut-o pe unde am fost. De ce n-am face-o și pentru România? Este foarte simplu. Vroia să mai spune doamna Armand ceva? Nu, asta vreau să spun. Noi venim din privat. Da? Noi știm ce înseamnă, am spus deja, știi? Noi știm ce înseamnă să reconstruiești o economie, infrastructură. Și asta vom face, pentru că cuvintele noastre vin din faptul că am dovedit deja ce putem să facem. Nu suntem de 30 de ani în fruntea județului și se vede că nu s-a dezvoltat absolut nimic. Eu nu înțeleg... Oamenii trebuie să creadă ce văd cu ochii lor. Ei văd că oamenii care sunt aici au creat niște industrii de la zero, cum industria IT, cum am spus, și altele. Asta contează. Dacă putem să creăm o valoare adăugată, prosperitate. Asta vrem. De ce copiii pleacă? Pentru că nu au locuri de muncă. Noi trebuie să aducem locuri de muncă în țara aceasta. Cam asta este situația. Mai avem câteva secunde. Trece foarte repede timpul. O să vă rog să faceți un îndemn către telespectatorii, votanți de duminică. Vă rog frumos. Încep eu? Da. Pe 26 mai, duminică, în câteva zile, a sosit momentul să fiți ascultați și respectați. A sosit momentul să arătați fața frumoasă a României. Vă așteptăm la vot. Noi suntem Alianța 2020 USR+. Vă rog, domnule. Cred că putem să reprezentăm România la Bruxelles într-un mod care nu a mai fost făcut până acum, cu profesionalism și cinste. Asta este important. Uitați-vă la Clotilde, haideți, mergeți pe mâna noastră, pentru că știm ce facem. Eu vă doresc mult succes. La revedere, stimați telespectatori. Fac și o urare. Mergeți la vot. Toată lumea să meargă la vot. Treaba dumneavoastră ce votați, dar votați. Ne-am câștigat acest drept. La revedere!